Thank you.
Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate, ceresc mângâieturile Duhul adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcutu-mă să locuiesc în întunerica morții ce din veacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus mi-am aminte de zilele cele de demult, cugetat-am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins-am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine a ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dorește în viață, întru dreptatea Ta scoate din neca sufletul meu. Pe bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Dumnezeu este Domnul și S-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Către născătoare de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi, păcătoși și speriți, și să cădem cu pocăință, strigând din adâncul sufletului. Stăpână, ajută-ne milostivindu-te spre noi, grăbește că perim sub mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, icoană care hare veșa împărătesei maici, pe cei ce ferbinte dorin caută harul tău. Stăpâne, păzește-i, slobozește din necazuri, pe cei ce aleargă la tine, păzește și a ta turmă din toată primejdia, pe cei care cheamă mereu al tău acoperământ. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Nu vom tăcea născătoare de Dumnezeu, pururea spune puterile Tale noi nevrednicii, că de n-ai fi stat înainte rugându-te, cine ne-ar fi izbăvit pe noi dintr-o atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi, nu ne vom depărta de la Tine, Stăpână, că Tu izbăvești pe robii Tăi pururea din toate nevoile.
Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și pe mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu cunosc păcatul meu, înaintea mea este pururea. Ție unde am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-a zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit cel nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă voi cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai toți decât zăpada mă voi albi. Auzi, mea, vei da bucurie și veselie bucuroase, roasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată, zdește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept unește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege că le tași cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele. Bucurase va limba mea dreptatea ta. Doamne, buzele-mi vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de fi voi jertfă ți-aș fi dat ardere de tot nu le-ai binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul luminit, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardere de tot. Atunci se vor pune pe altarul tău viței. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprinși către tine, Maică, cu nădejde ne îndreptăm. Izbăvește-ne de grabă din necazuri cu mijlocirea ta sfântă, Pantanasa. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De patim și de diavol înconjurați, Maică prea curată, către tine noi alergăm. Mijlocește pentru turma ta cea mică și izbăvește-o de grabă, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ceea ce ai născut cu adevărat pe Mântuitorul Hristos, Marele Împărat, dăruiește-le de grab vindecare celor ce aleargă la tine, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe toți cei bolnavi să-i învrednicești de tămăduire născătoare de Dumnezeu și de sufletească alinare prin mijlocirea ta, Maică, Pantanasa. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Apărătoare să te arăți și izbăvitoare celor credincioși din multele primejdii, ce pururi grozav ne copleșesc, căci ai putere de sus și grijă neadormită, ca ceea ce ai născut pe cerescul împărat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Rugăciunea să o primești a robilor tăi smeriți, care în necazuri și în boală cumpliți se chinuiesc, ci mijlocește acum către Fiul tău, Fecioară, ca să ne mântuiești. Tuiască prin tine, Pantanasa, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe cuvântul cel milostiv prea curată, tu ai născut izvor de milă bogată. Spre noi te-ai arătat, deci miluiește acum pe cei ce sunt în ispite și îi izbăvește de grabă, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Dumnezeiască comoara Duhului Celui Sfânt, te cunoaștem pe tine, curată, născătoare de Dumnezeu. Și te rugăm neîncetat, să mijlocești cu grăbire ca de sminteri să ne ferești, Maică Pantanasa. Mântuiește din primejdii pe robii tăi pururea fecioară, că toți după Dumnezeu la tine alergăm ca și către un zid folositor și fără stricare. Caută cu milostivire cu totul la odată către necazul cel cumplit și răutatea trupului și vindecă durerea sufletului meu. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne. Și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarele, sără și iertarea păcatelor robilor tăi care sunt de față la această sfântă slujbă, pentru cei care din binecuvântate pricinul nu s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne iubesc pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Încă ne rugăm să fie păzită casa aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi,
pentru ca milostiv, blând și lesnetător să fie bunul și viitor de oameni Dumnezeu nostru, să îndepărteze, să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe. Și milostiv fii nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu, ești ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne acoperi mereu cu mila ta, Pantanasa, și ne mântuiești în bol și în primejdii, strigând ție mereu, născătoare de Dumnezeu, stăpână, izvoarele vindecării deschidele, ca singura grabnică tămăduitoare, preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Prea curată să ne auzi, pe cei ce chemăm milostivirea ta, căci pe cel milostiv tu ai născut, pe Mântuitorul nostru pururea. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pornirea celor ce ne urăsc și viclenia lor o preface acum și dăruiește-ne, Fecioară, pace, ca una ce ne mântuiești, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, tămăduiește de grab pe noi, nevrednicii robii tăi, din toată slăbiciunea, să izbăvești pe cei ce te cinstesc acum, Pantanasa, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și sprijinie și al mântuirii nestricăcios liman, de toată boala să tămăduiești pe cei care te laudă, Pantanasa. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Viforul grozav al ispitelor m-a împresurat și mă tem, Fecioară Maică, cumplit, ci mântuire dăruiește-mi tu, mântuitoarea mea. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Izbăvește acum din primejdie pe robii tăi, ceea care pe Mântuitorul ai născut și mântuire de celor care îți cer, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, focul patimii să-l stingi acum, Pantanasa, cu răcoarea mijlocirilor tale, cea care născut-ai pe Hristos, lumina tuturor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vindecă acum de cumplite boli pe credincioși și sănătate dăruiește-le lor și cercetează cu rugăciunea ta, Pantanasa. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De moarte și de primejdii scapă-ne pe cei ce aleargă cu credință la tine și a vrăjmașilor ură o pierde din turma ta cea curată, Pantanasa, rugându-te neîncetat ca ceea ce născut ai pe ziditor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Ocrotitoare grabnică, te știu acum și pururea liman de mântuire, de al ispitelor vifor ne scapă și dezlegare greșalilor dă-ne acum, Maica lui Dumnezeu, scăparea celor deznădăjduiți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Zăcând acum în dureri și chinuri mari, nu aflu în trupul meu tămăduire, ci tu, Fecioară, ce pe cuvântul născut ai, ridică-mă din răutatea durerilor, tămăduiește-mă acum și dăruiește-mi sănătate, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De rele pe cei care te cântă slobozești, căci singură ești pricină de mântuire, deci cu dorire că de Maică la tine și dezlegare ispitelor dobândim, ne izbăvește dar acum de primejdii și chinuri, Pantanasa. Mântuiește din primejdii pe robii tăi, pururea Fecioară, că toți după Dumnezeu la tine alergăm ca și către un zid folositor și fără de stricăciune. Curată, ce prin cuvânt pe cuvântul în chip de taină la sfârșitul vremilor născut ai, înduplecă-l ca ceea ce ai îndrăzneală de Maică. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu,
care sunt de față la această sfântă slujbă pentru cei care din binecuvântate pricini nu s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne vezi pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm să se păzească casa aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și nesnertător să fie nouă, bunul și iubitorul de oameni, Dumnezeu nostru, să îndepărteze, să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostiv fii nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu, ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A credincioșilor singură pricină de mântuire și mijlocitoare neadormită către Dumnezeu, nu trece cu vederea glasurile celor bolnavi care te cheamă, ci ne izbăvește ca o milostivă din necazurile noastre pe cei care cu credință te rugăm. Grăbește tămăduirea și mântuiește din primejdii cea care pururi ocrotești prea curată pe cei care te laudă. Pomeni voi numele Tău în tot neamul și neamul, pomeni voi numele Tău într tot neamul și neamul. Ascultă, fică, și vezi și pleacă urechea ta și uită casa și uită poporul tău și casa părintelui tău și va dori împăratul frumusețea ta. Pomeni voi numele Tău într tot neamul și neamul. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte, în vremea ce a intrat Iisus într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Și aceasta avea o soră ce se numea Maria, care șezând jos lângă picioarele lui asculta cuvintele lui. Marta însă se silea să facă ospăț mare și apropiindu-se a zis, Doamne, nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc? Spune-i dar ca să-mi ajute. Dar Iisus răspunzând i-a zis, Marto, Marto, te silești și te îngrijești de multe, dar un singur lucru trebuie. Maria însă și-a ales partea cea bună care nu se va lua de la ea. Iar când zicea dânsul acestea, iată o femeie din popor ridicându-și glasul a zis către el, fericit este pântecele care te-a purtat și sânii la care ai subt. Dar Iisus răspunzând a răspuns, așa este. Dar mai fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, cuvinte, Duhule, treime, înunime, curățește mulțimea greșelilor noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Dă-ne nouă robilor prin purtare-ți de grijă milele tale, în dar și de moarte scapă-ne prin mijlocirea ta, căci nouă ni l-ai născut pe Hristos Dumnezeu și de moarte izbăvitu-ne-ai, de aceea te rugăm, vindecă pe robii tăi bolnavi și lasă-le păcatele, cu a ta îndrăzneală de Maică, scapă de primejde și mântuiește pe cei ce strigă într-adevăr, bucură-te mângâierea celor necăjiți, căci cu tine este Dumnezeu. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Mai puternic ca soarele strălucești, Fecioară, acum prin icoana ta.
Ne mântuiești din chinuri prin purtarea-ți de grijă, Maica Mântuitorului. De aceea curată te binecuvântăm, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Născătoare de Dumnezeu, cei ce te cinstesc pe tine, pururi se mântuiești și izbăvești din chinuri și toată slăbiciunea, pe cei ce cu credință grăiesc acum, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Icoanei tale sfinte ne închinăm cu toții, Maică Pantanasa, și lăudăm de-a pururi pe cel născut din tine, prea curată Fecioară, scăparea mea. Tu ești izvor de minune celor ce te cinstesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu îndrăzneală de Maică dăruiești vindecare trupească Pantanasa și pace sufletească celor ce ți se închină și de robii tăi pururea te îngrijești, că pe Hristos Împăratul nouă ni l-ai născut. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. A tot împărăteasa și a ta Maică te roagă, n-o trece acum Hristoase cu vederea, ca să te cântăm, Împărate, întotdeauna. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tămăduire celor bolnavi, dăruiește, care te cheamă cu credință Fecioară și îl binecuvintează pe cel născut din tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. A ta icoană, mir de minuni, izvorăște, că cel pe care l-ai născut, Fecioară Maică, este mirul lumii, dumnezeiescul mire, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică Fecioară, de al ispitelor vifor și de a vrăjmașilor ură, ne scapă și mântuiește pe cei care te cântă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. A mântuirii noastre, pricină Fecioară al creștinescului neam, te numim acum, căci tu născut ai curată pe al nostru Mântuitor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Nu trece cu vederea lacrimile mele, căci tu, Fecioară, prin naștere ai zdrobit boldul năpraznic al morții, ca fiind plină de dar. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tu, vas al bucuriei, ca ceea ce născut ai bucuria cea sfântă de săvârșit, alungă prin rugăciune tristețea tuturor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe cei care aleargă cu dragoste la tine, îi mântuiește Fecioară și îi acoperă, căci pe Hristos tu născut ai mântuirea tuturor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Lumina feței tale să mă izbăvească de întunericul cumplit al păcatelor, căci tu născut ai Fecioară, lumina tuturor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De bol și de durere, de toată slăbiciunea și de cumplitele chinuri, îi scap acum pe cei ce aleargă, Fecioară, la ajutorul tău. Vrednic este cu adevărat să te fericim pe tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururi fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Mai presus de cele pământești și mult mai curată decât toate cele cerești ești împărăteasă, când pântece primit ai mai presus de fire focul dumnezeiesc. Maica Împăratului Ceresc, te cinstim cu toții, Născătoare de Dumnezeu, căci tu prea curată tot împărăteasă întreci orice făptură a ziitorului. Cercetează acum al meu necaz, vezim slăbiciunea, Născătoare de Dumnezeu. Vezim tu, Fecioară, durerea din suflet și de păcate, Maică, să mă slobozești. Luminează-mi gândul întunecat. Tu, Maica Luminii, mai înainte de a mă afla cumplitul ceas al morții și îngerii din ceruri în foc, am trimite Maică Pantanasa. Cu toate oștile îngerești, cu Botezătorul și Apostolii lui Hristos, cu toți Sfinții, Maică de Dumnezeu Născătoare, neîncetate roagă să ne mântuiască pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău.
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Icoană care har reverși, a împărătesei Maici, pe cei ce fierbinte dorin caută harul Tău, stăpână păzește și slobozește de necazuri pe cei ce aleargă la Tine, păzește și a Ta turmă de toată primejdia, pe cei care cheamă mereu al Tău acoperământ. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor Tăi, care sunt de față la această sfântă slujbă, pentru cei care din binecuvântate pricinul s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne iubesc pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm să fie păzită casa aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesnertător să fie nouă bunul și iubitor de oameni Dumnezeu nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostiv fiind nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu, și Ție slavă înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe toți care scapă cu credință către mâna Ta, cea tare, prea bună, Tu îi păzești, căci pe alta nu avem păcătoși și către Hristos, în primejdii și necaz, ca mijlocitoare cei ce suntem încărcați de multe nelegiuiri, Maica Dumnezeului nostru, către Tine cădem acum, scapă din toată nevoia pe robii Tăi. Stăpână, primește rugăciunile noastre și ne izbăvește din toată nevoia și necazul. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Auziți până la marginile pământului, căci cu noi este Dumnezeu. Cei puternici plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu. Că iarăși veți putea și iarăși veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Și orice sfat veți sfătui, risipi-l-va Domnul, căci cu noi este Dumnezeu. Și cuvântul pe care îl veți grăi, nu va rămâne întru voi, căci cu noi este Dumnezeu. De frica voastră nu ne vom teme, nici ne vom tulbura, căci cu noi este Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeul nostru, pe acela-l vom sfinți și va fi nouă frică, căci cu noi este Dumnezeu.
și de voi fi nădăjduindu-mă spre dânsul, va fi mie spre sfințire, căci cu noi este Dumnezeu. Și voi fi nădăjduindu-mă spre dânsul, și mă voi mântui prin trăsul, căci cu noi este Dumnezeu. Iată eu și pruncii pe care mi-a dat Dumnezeu, căci cu noi este Dumnezeu. Poporul cel ce umbla într-un întuneric a văzut lumină mare, căci cu noi este Dumnezeu. Cei ce locuiți în latura și în umbra morții, lumină va străluci peste voi, căci cu noi este Dumnezeu. Că prunc s-a născut nouă fiul și s-a dat nouă, căci cu noi este Dumnezeu. A cărei stăpânire s-a făcut peste umărul lui, căci cu noi este Dumnezeu. Și păcii lui nu este hotar, căci cu noi este Dumnezeu. Și se cheamă numele lui Înger de mare sfat, căci cu noi este Dumnezeu. Sfetnic minunat, căci cu noi este Dumnezeu. Dumnezeu tare stăpânitor, Domn al păcii, căci cu noi este Dumnezeu. Părinte al veacului ce va să fie, căci cu noi este Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, căci cu noi este Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți, neamuri, și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți, neamuri, și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți, neamuri, și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Doamne al puterilor, fii cu noi, căci pe altul afară de ajutor într-un cazuri nu avem, Doamne al puterilor. Miluiește-ne pre noi. Lăudați pe Dumnezeu întru sfinții lui, lăudați-l pe el întru tăria puterii lui. Doamne al puterilor, fii cu noi, căci prea altul afară de tine, ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați-l pe el întru puterile lui, lăudați-l pe el după mulțimea slavei lui. Doamne al puterilor, fii cu noi, căci prea altul afară de tine, ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați-l pe el în glas de trâmbiță, lăudați-l pe el în psaltire și aleută. Doamne al puterilor, fii cu noi, căci prea altul afară de tine, ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați-l pe el în timpane și în horă, lăudați-l pe el în strune și în organe. Doamne al puterilor, fii cu noi, căci prea altul afară de tine, ajutor într-une cazuri nu avem.
Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați-l pe el în chimvale bine răsunătoare, lăudați-l pe el în chimvale de strigare. Toată suflarea să laude pe Domnul. Doamne al puterilor, fi cu noi, căci prea altul afară de tine. Ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați pe Dumnezeu întru sfinții lui, lăudați-l pe el întru tăria puterii lui. Doamne al puterilor, fi cu noi, căci prea altul afară de tine. Ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, de ne-am avea pe Sfinții Tăi rugători și bunătatea Ta milostivindu-se spre noi. Cum am îndrăznit, Mântuitorule, a te lăuda pe tine, pe care te binecuvintează neîncetat îngerii, știutorul inimilor, iartă sufletele noastre, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Multe sunt mulțimile greșelilor mele născătoare de Dumnezeu, la tine am scăpat curată. Mântuire trebuindu-mi, cercetează neputinciosul meu suflet și te roagă Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ca să-mi dăruiască-mi iertare de relele ce am făcut, ceea ce ești una binecuvântată, prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele nu mă lăsa pe mine, ajutorului omenesc nu mă încredința, ci singură mă sprijinește și mă miluiește. Toată nădejdea mea spre tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub sfânt acoperământul Tău. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, al grijii de multe, al iubirii de stăpânire și al grerii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curăției al gândului smerită răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să văd greșalele mele, să nu sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fi mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce mai zdi pe mine, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fi mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce mai zdi, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fi mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce mai zdi, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânire și al grerii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curăției al gândului smerit al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să văd greșelile mele, să nu sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Nepătată, neîntinată, nestricată, fără prihană, curată Fecioara lui Dumnezeu, mireasă stăpână, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvită nașterea ta l-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești ai împreunat-o, ceea ce singură ești nădejdea celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scârbi de mine, cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cuvinte și cu fapte, pe mine de tot netremic m-am făcut
și prin lenea dulceților vieții cu voia rău m-am făcut, ci ca ceea ce ești Maica iubitorului de oameni, Dumnezeu cu iubire de oameni, milostivește spre mine păcătosul și întinatul și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate. Iar pe Fiul tău și Stăpânul nostru și Domnul cu îndrăznirea ta ca o Maică cuprinzând, roagă-L să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale și trecând greșelile mele cele nenumărate să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale iscusit să mă arate. Și fii lângă mine pururea ca o milostivă, milosârdă și viitoare de bine, într-o această viață de acum caldă folositoare și ajutătoare, năvălirile potrivnicilor oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă. Și în vremea ieșirii mele, ticălosul meu suflet păzindu-l și întunecatele chipuri ale viclenilor diavol, departe de acesta izgonindu-le, și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică, izbăvindu-mă și slavei cele negrăite ale Fiului Tău și Dumnezeului nostru, moștenitor pe mine arătându-mă, pe care să o și dobândesc prea sfânta mea de Dumnezeu născătoare prin mijlocirea și sprijinul Tău, cu harul și cu iubire de oameni a unui născut Fiului Tău, a Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, căreia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea împreună cu cel fără de început al lui Părinte și preasfântul și bunul de viață, făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și nădănu-o, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patimă a dulceții. Contenește întărătările patimilor, stinge săgețile vicleanului cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupului nostru le potorește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adoarme-l. Și ne dăruiește nouă Dumnezeule minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satanei nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii întăriți într-o poruncile tale și pomenirea judecăților tale într-o noi neestricată, având-o. Cuvântare de slava ta în toată noaptea ne dăruiește ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim prea cinstitul și prea cuvințatul tău nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea slăvită, pururea fecioară, binecuvântată de Dumnezeu născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, treime, sfântă slavă ție. Toată nădejdea mea spre tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub sfânt acoperământul tău. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Sfinte Părinte Nichifor, iată că spaima, panica și cumplita frică de moarte mă încolțește, tulburându-mi sufletul și trupul. Nimic din cele ale lumii nu mai are putere să-mi aducă liniște și să facă să înceteze învolburarea și vacarmul lăuntric. De aceea vin înaintea ta,
aflând că pe tine te-a dăruit Dumnezeu ca ocrotitor și izbăvitor în vremea acestei boli. Miluiește și tămăduiește neputința mea lăuntrică și slobozește-mă din puterea noi anului de gânduri și îngrijorări, căci am înălțat prin frică Babilonul lor, socotind că Dumnezeu nu mai poartă grijă de lume și de fiecare om în parte. Învață-mă a aduce înaintea Domnului tot ce trăiesc lăuntric, ca astfel să nu mă mai ascund în cotloanele cele întunecate ale depărtării de Dumnezeu. Și fie că făcând astfel să mi se lumineze cu lumina cunoștinței și sufletul și trupul spre însănătoșire deplină, dar și spre încredințare că Domnul Hristos veșnic mă iubește, nemărginit mai mult decât o voi putea face eu vreodată. Amin. Cuvioase Părinte Nichifor, Tu ai trecut prin boală la cumplită a leprei, iar prin răbdarea și mulțumirea Ta către Domnul Te-ai umplut de lumina dumnezeiască și Te-ai făcut asemenea sfinților mucenici. Curățește-mă și pe mine de lepra împătimirilor după cele pământești, ca izbăvindu-se sufletul din îndulcirea ce area, să se izbăvească de duhoarea stricăciunii și a deznădejdii pe care am lucrat-o în fiecare zi a mea, socotindu-L pe Dumnezeu a fi undeva departe și indiferent. Ajută-mă ca măcar acum să-L văd înțelegându-i cuvintele, ca astfel să mă găsesc pe mine însumi cel ce n-am încetat să mă risipesc în mulțime de deșertăciuni și lucruri de nimic. Pune în mine putere ca să izbândesc în adâncirea lăuntrică și schimbarea cea bună a minții și astfel cu dragoste și cu recunoștință să îmi încredințez de plin viața în mâinile Domnului, săvârșind aceasta în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Sfinte Părinte Nichifor, cu privirea Ta cea milostivă, cuprinzându-ne, acoperă-ne pe toți cu darul Preasfântului Duh și zădește în sufletele noastre sămânța cea sfântă a dragostei jertfernice pentru aproapele nostru. Risipește urăciunea răcelii sufletești, celei plină de egoism, ca luminându-ne cu binecuvântata mărinimie sufletească, să-i purtăm pe toți în îmbrățișarea noastră lăuntrică și cu rugăciune, să primim suspinele și durerile tuturor celor care se află în boală ori în grea mâhnire. Ajută-ne ca nu cumva cu molima fricii și a patimilor noastre întunecate să îmbolnăvim pe cei care din dragoste pentru aproapele îl slujesc cu jertfelnicie, iar lor tuturor dăruiește-le putere și înțelepciune ca prin tot ceea ce vor săvârși să le strălucească în inimi dragostea lui Dumnezeu pentru om. Încă te rugăm, Sfinte Nichifor, primește și mijlocește și pentru toți cei care prin această boală se înfățișează înaintea lui Dumnezeu, trecând în veacul cel neclătinat și nepieritor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, binecuvintează Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciune prea curate Maicii sale, cu ale Sfinților, Măriților și întru tot lăudaților apostoli, cu rugăciunea Sfântului Cuviosului Nechifor, leprosul și a celorlalți, împreună cu dânsul, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Doamne ajută, mulțumim tuturor pentru răbdare și împreună rugăciune. Iată, am săvârșit încă o dată, încă o zi, un pic de rugăciune înaintea Domnului. Chiar dacă la un moment dat această încercare va trece, dragii mei, să nu uităm de a ne ruga împreună. Ați văzut cât bine ne face acest lucru de a ne ruga unii pentru alții și unii împreună cu alții. Căci, așa cum spune și Scriptura, mult face rugăciunea dreptului cea fierbinte. Nu că am fi noi
mai drepți, nu trebuie să ne considerăm așa, dar bunul Dumnezeu vede dragostea unia pentru altul, pentru că în rugăciunea comună ne rugăm pentru toată lumea, nu ne rugăm doar pentru noi înșine. Și atunci, văzând dragostea noastră, Dumnezeu se milostivește și asupra noastră și asupra celor pentru care noi ne rugăm. Bunul Dumnezeu să vă ocrotească, să vă înțelepțească și să vă povățuiască pe fiecare dintre dumneavoastră pe cărarea mântuirii sufletelor dumneavoastră. Vă îmbrățișez cu drag și post binecuvântat în continuare, dragii mei. Doamne ajută, ne întâlnim mâine seară la aceeași oră.
Thank you.
Mm-hmm.